intră acum în scenă, vreau să vă zic că în timp ce grupele mici, mari și mijlocii dansau pe scenă, aici în spate, în culise, se mai dansa o tură. A fost un spectacol extraordinar. Uite, acum am primit o știre foarte importantă. Vreau să vă zic că tot ce vedeți aici și tot ce ați văzut astăzi aici și veți vedea în continuare acum cu grupul mămicilor, grupa mică, grupa mijlocie, grupa mare, toată lumea din ansamblul artistic Doina Ilfovului are un an de la înființare. Într-un an de zile se poate face un asemenea spectacol, ceva senzațional. Și acum, dans de fete din Oltenia, grupul de mămici al ansamblului artistic Doina Ilfovului.
Multe aplauze pentru grupul de mămici al ansamblului artistic Doina Ilfovului. Și acum, pentru că am avut o asemenea surpriză frumoasă de la ei, avem și noi o surpriză frumoasă pentru ansamblul artistic. Rugămintea mea este ca absolut toți membrii și toate membrele să urce pe scenă pentru o mare poză de grup din partea noastră și din partea publicului. Haideți, toată lumea pe scenă! Toată lumea